Nu, fratele, ce faceți? Eu sunt Răzvan și iar facem un video în care ne expunem așa un pic problema cu diferiți oameni de pe internet și de pe YouTube. După cum știți, când am avut acel, nu pot să zic scandal, că îi dau prea multă atenție celui din Reghin. Acum am dat peste un video pe internet cu niște băieți care fac, nu o să le mai prezint canalul, că nu are niciun rost, îmi fac mai mulți nervi. Ei prezintă, ce prezintă? Tech. Adică arată foarte multe chestii de tech. Și am dat eu peste un video de la ei în care prezentau o carcasă de PC. Iar carcasa de PC se numea, imediat vă spun, Game Max Hype. Și când m-am uitat un pic la video, că am dat să mă uit la video, de ce să mint, adică chiar eram interesat de tech, adică îmi plăcea, să observ că este carcasa care am văzut mai multe articole pe internet că ar fi clonă la Height Y70, parcă, dacă nu mă înșel. Deci este un copy-paste, o carcasă clonă. Și nu știu, m-am mâncat mâna sau limba sau ce vrei să spuneți voi, să le dau un mesaj pe YouTube. Am lăsat un comentariu. Că așa mi se pare firește, adică, pana mea, îmi dau și eu cu părerea, dar de-aia sunt comentariile, adică să ne dăm cu părerea. Și spun, această carcasă este o clonă. Modelul după care a fost copiată este Hite Y70. Dacă căutați pe internet, totul are sens, adică n-am mințit cu nimica. Și spun acolo, nu este o carcasă bună. Are numeroase probleme. Probleme care o să vă spun de unde le-am văzut, pe ce articol, pe ce nebunii. Așa. La care domnii îmi lasă un reply. Bine, e dreptul fiecare să răspundă. Și spune așa: ai pus mâna pe ea să spui că are probleme? Este nevoie eu să pun mâna pe un obiect, să-mi expun punctul de vedere dacă eu îl văd la 10-15 reviewer mari care spun că e o carcasă cu probleme și că este o clonă. Este nevoie să mai pun și o mână, să o mai cumpăr și eu, să dau banii pe ea ca să ce? Ok, poate au fost sponsorizați, poate ei au primit bani să promoveze carcasa aia și acum trebuie să o apere. Habar n-am. De-aia nici nu intru în polemici. În fine. Așa. Și eu îi dau răspuns. Sunt atâtea articole și observ din ce spun și alții. Bun. La care mi lasă ei comentariu. Noi folosim această carcasă și spunem din... și nu spunem din citite sau văzute. Adică el practic m-a luat la mișto, că eu m-am uitat la multe articole pe ala mea, de la oameni care au văzut. Iar cei care au fost la Comic-Con, asta cred că e sponsorizat, de aia zic, au putut să vadă și ei cum e făcută. În fine, sfatul meu să ai grijă de unde iei informații și de unde le citești. Bun, eu aici am dat un replay. Nu mai apare replay-ul, cred că mi l-a șters. În fine, cred că mi l-a șters. Și am dat replay și am arătat, o să vă arăt și vouă, o să vă las, este articol de la Gamer Nexus. Gamer Nexus are 2,3 milioane de urmăritori. Și a carcasa aia l-a puricat, el asta face, el are un canal foarte mare și spune: este o clonă, bla bla bla, ce spuneam și din alte articole. Și spune și părțile negative, adică cât de cheap poate să fie carcasa aia, adică cât de prost este făcută față de originalul după care a fost copiat copy-paste. Știți cum e, când copiați un articol, le dați copy-paste. Așa au făcut ei, au copiat aproape bucată cu bucată din carcasa aia, dar mult mai prost, adică n-au implementat-o măcar bine cum au făcut cei de la Hite. Ei au făcut-o prost. Game Max, sau cum se numește compania asta. Dar na, omul n-a vrut să mă înțeleagă, să-mi dea cezare, mi văd că mi-a și comentariu. Pana mea, se întâmplă. Iar într-un polemici cu ei, nu o să-i dau numele, dacă este cazul, poate mai dăm un replay, o să vă dau numele și o să vă arăt despre cine este vorba. Este un canal micuț de YouTube, n-are prea multe... Ia să vedem. Are ceva abonați, mult mai mulți decât avea
sărușul ăla de la, unde se numea? Am și uitat de unde dacă era moșneagul ăla, era el mare artist. Păi fraților, în ziua de azi, mai acceptați, frate, și realitatea. Luați și faceți un research când vă cumpărați orice, un procesor, un mouse, o tastatură, orice. Luați și faceți research, nu de la 1, de la 50 de oameni, uitați-vă la ei. Nu mai căscați gura că vine unul și are promovarea asta, sigur e promovată carcasa, adică e plătită pentru el. Și spune, bă, e cea mai tare din lume, nu. Sau unul care spune că e negativ, poate, ca mine. Luați la mai mulți, uitați-vă, toate părțile, când o dezmembrează, spune din ce material este făcută. Îți spune mai ales că, atenție, nu vine cu Razer-ul pentru a monta placa vertical, chiar dacă ei au copiat și aceeași idee. Nu poți monta placa vertical pentru că au făcut slotul greșit. Vă las să vă uitați voi la videoclipul, căutați Gamer Nexus, Hite is not hype, sau ceva asta, nu știu cum se numește videoul. Căutați la el pe canal, să vedeți toate detaliile. Așa că nu mai luați de bună ce zic toți. Hai, cam astea fiind spuse, dați și voi acolo un sub și un like dacă v-a plăcut și atenție, căscați ochii, dacă nu căscați gura. Numai bine.